Frumoși mei Capricorni, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna mai. Cu întârziere, îmi pare rău. Am pierdut înregistrările pe care le făcusem săptămâna trecută, înregistrările bonus, bineînțeles, și a trebuit să iau de la capăt. Asta e, n-am ce face decât să vin târziu cu etalările sau să renunț la ele și nu am vrut să renunț. Am de făcut un anunț, m-am hotărât să fac din nou schimbări în ceea ce înseamnă etalările. Voi rămâne doar cu 2 etalări pe lună, începând cu luna iunie, pentru că nu reușesc să găsesc absolut deloc timp în plus pentru mine. Eu lucrez foarte mult în privat, am de pregătit și materiale de astrologie, îmi fac singură munca, meditez singură videourile și nu ajung să respir, nu mai am nici viață privată, nici nimic. Așadar, trebuie neapărat să fac ceva și încă nu am hotărât cum voi face etalările începând cu luna viitoare, însă țin să vă anunț că voi tăia anumite etalări. În fine, asta e. Pentru cei care vă simțiți dezamăgiți și vreți să părăsiți canalul, vă mulțumesc că ați fost lângă mine până acum. Cei care vreți să rămâneți, sunteți, bineînțeles, bine primiți în continuare și cam asta e. Bun, hai să vedem. Primele mesaje pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Mesajele bonus. Misiune, nabelea, Capricornul trebuie să plece în misiune, mindfulness, acum și aici. Și călătorie, poftim. Deci aici tu, dragă Capricorn, ai de făcut o mare călătorie în ceea ce te privește și în ceea ce privește viața ta acum și aici. La capătul cărților, decizie. Nu știu dacă e vorba de a evalua un pic și tu, da? Și cognitiv și sufletește, da? Avem mintea și avem, deci avem creierul și avem inima aici. Faptul că avem aici mesajul acum și aici, da? Trăire conștientă nu înseamnă mindfulness. Sau, da, trăire în prezent, nu știu, nu contează. Faptul că există acest mesaj aici mă face să înțeleg că unii dintre voi aveți nevoie să vă așezați cumva așa cu voi și să evaluați ce tip de călătorie interioară trebuie să faceți către voi înșivă. Poate către imaginea voastră, de ce nu? Cine sunteți, cine vreți să fiți, cine arătați că sunteți sau cine păreți că sunteți. Foarte interesant cum vin mesajele. Deci aici, hai, pornește călătoria pentru a evalua într-un mod foarte, hai să spunem așa, profund, dar și înțelept în același timp, evaluări profunde și înțelepte în legătură cu tine. E ca un fel de misiune personală de autodescoperire, cum am spus, cine vrei să fii, cum vrei să fii văzut sau cum vrei să sau ce impresie lași într-un fel sau altul. Pentru că e vorba de în fiecare zi, pentru o perioadă de timp, în fiecare zi trebuie să faci această călătorie interioară într-un fel sau altul conștient, e ca un fel de obligație. Capricornul este energia, reprezintă energia obligării, da, a lui trebuie. Noi, cei care avem o puternică energie capricorniană, avem implementat în subconștientul nostru, trebuie să fac aia, neapărat. Dar când e vorba despre a trebui să facem o călătorie interioară, nu mai e așa de simplu, da? Nu mai e atât de simplu.
Pentru că cel mai greu este să ne vedem pe noi. Cel mai greu este să ne punem pe noi ca reflecție. Eu cu mine mă duc, mă uit în oglindă în fiecare zi. Și poate nu-mi place ce văd. Azi nu-mi place ce văd. Poate mâine îmi place ce văd. Poi mine poate îmi place ce văd. Răspoi mine poate nu mai îmi place iar. Da. E vorba de o certă misiune de echilibru, îmi vine să spun, de a te hotărâ cine vrei să fii până la urmă. Vrei să fii rebel sau vrei să fii în totalitate serios? Ce-ar fi să, da? Când vorbim de decizie între minte și suflet, ce-ar fi să încerci să le îmbini? Pentru că de-aia vorbim de o misiune. Când vorbim de misiune, doamne, misiunea mea e să fac asta. Misiunea ta e să faci asta cu tine. Să îmbini aceste două energii. Imaginea celui care vrea să ajungă, să aibă timp să se și distreze. Avem un surfer aici, nu? Să aibă timp să își trăiască viața așa, liber, cu plăcerile vieții, să se bucure de plăcerile vieții, dar să aibă și timp să fie constructor al vieții proprii. Capricorn este constructorul propriei vieți, da. Să fie sobru când trebuie să fie sobru, să fie serios când trebuie să fie serios, să fie elegant când trebuie să fie elegant și așa mai departe. Pentru că imaginea, dacă ne uităm la fețele acestor două persoane, este aceeași persoană, doar că în două circumstanțe diferite. E ca și cum tu trebuie să înveți. Prin această călătorie interioară, trebuie să discerni într-un fel sau altul, mintea și inima. Să facem, când nu vorbim de o decizie sau de o alegere neapărat, ci e vorba, da, poate fi alegerea modul în care eu mă arăt, în care eu mă comport, da? Eu aleg să fiu, uite așa, liber și slobod și habar n-am, poate pe alocuri nesimțit, între ghilimele sau cu scuzele de rigoare, dacă îmi permiteți, da? Când nu trebuie, și când trebuie când sunt într-o atmosferă de, nu știu, fiestă, da? Nu știu, uite, ies cu prietenii în oraș, îmi permit să fiu hi-hi-ha-ha, mă bucur de atmosferă și așa mai departe. Nu mă duc cu prietenii în oraș așa ca un domne, eu sunt aici șeful, pe mine mă respectați, habar n-am. Deci e o alegere, modul în care tu vrei să te expui, să te... Pentru că ești unul și același. Dacă tu la muncă ești hi-hi-ha-ha, de exemplu, când trebuie să fii sobru, ca sau nu știu, în situații unde ți se cere seriozitate și sobrietate, ești hi-hi-ha-ha, și în situații de hi-hi-ha-ha ești așa ca un șef care impune și taie macaroana celorlalți, aici este du-te către tine și vezi cum faci să îmbini bine aceste două imagini și aceste două energii și să le folosești când trebuie și când trebuie. Cam asta e ceea ce îmi vine să simt. E vorba doar de conștientizare în fiecare zi, acum și aici, conștientizez când sunt așa și de ce și cum ar trebui de fapt să fiu în anumită circunstanță. Da. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru voi. Avem 10 de bâte. Foarte, foarte, foarte tipic Capricornului cu 10 de bâte. Mesajul spune așa: de ce să facem lucrurile mult mai dificile decât ar trebui să fie?
O mare întrebare pentru tine. Uite, aici avem o persoană care are 10 lumânări, da, ca și cum reprezintă cele 10 bute. A venit femeia de la cumpărături și în loc să le ia pe rând așa, le-a luat pe toată dată și mai trebuie să urce și scările, pe jos e zăpadă, e iarnă, poate să alunece să cadă, nu-și dă seama că poate să își pună într-un fel sau altul corpul în pericol, dacă nu neapărat viața, și aici e vorba despre de ce faci lucrurile mai complicate decât ar trebui. Am mai văzut mesajul ăsta la Capricorn. De ce le complici singur cumva? Pentru că poate dacă tu te comporți inadecvat în anumite situații în care, în anumite situații din viața ta, întreabă-te sau observă cât de mult îți complici viața singur. Da? As de cupe. Aici vorbim despre un potențial care zace în tine. Potențialul este unde? Este în... Potențialul nostru stă în... Hai să nu spunem în sufletul nostru, ca să nu fim atât de spirituali și mistici. Potențialul nostru se află în interiorul nostru, în acel loc în care te trimit aceste mesaje, da? Să faci această călătorie în care să începi să evaluezi anumite aspecte din viața ta și să înveți să trăiești fiecare moment, acum și aici, conștient de faptul că de foarte multe ori îți îngreunezi singur situațiile, pentru că nu, într-un fel sau altul, nu pentru că nu contactezi cu partea emoțională, ci pur și simplu poate nu crezi. Poate nu crezi. Pentru că eu am mulți, de câte ori fac etalări, depinde de ce iese în etalare, am multe flashback-uri. Și în secțiunea Capricorn, în zodia Capricorn, au fost anumite comentarii în trecut care spuneau nu, că eu am făcut, am dat foarte mult din mine celorlalți și m-au dezamăgit și da. Eu nu zic că nu. Capricornul dă, oferă, cui oferă? Celui apropiat, celui către care are un sentiment anume, nu oferă oricui. Hai să nu fim exagerați, da? Că ne cunoaștem. Și când oferi fără limită, aici este unde avem o problemă. Pentru că tu poate ai oferit și la un moment dat s-a golit cupa asta, te-ai răcit, pentru că Capricornul se răcește. În momentul în care Capricornul e, nu știu, trădat sau, habar n-am, numește-l cum vrei tu, dezamăgit, devine stâncă, el se împietrește, nu mai simte, deci pleacă simțul, nu pleacă inima, dar pleacă sentimentul, nu mai simt nimic pentru tine, la revedere, s-a terminat. Deci eu știu ce înseamnă răceala instantanee în Capricorn. Acum, totul este înăuntrul tău. Dacă vrei să fii mistic, eu pot să spun că doar punând suflet în tot ceea ce faci începând cu tine, pentru că aici etalarea asta ne îndreaptă către, mesajele ne îndreaptă către a te auto-observa cum îți îngreunezi viața singur, comportându-te inadecvat în anumite circunstanțe. Pentru că nu mai ai, ca și cum mi se rupe, mi se îndoaie, nu mă interesează eu dacă vreau să mă comport ca șeful cu prietenii mei, o fac, dacă vreau să mă comport ca un, nu știu, așa nepăsător, să zicem, cu această imagine, dacă vreau să mă comport nepăsător la locul de muncă, o fac, mi se rupe, da? Cumva. Ești miserupist și aici nu e despre asta. Aici e despre, hai, conștientizează anumite lucruri. Ai un mare potențial să îndrepți lucrurile în viața ta cu acest as de cupe și întotdeauna ne arată un nou început. Însă e vorba despre un nou început
din inimă, cu empatie, începe din nou să te apropii de lume, chiar dacă zici că te-au dezamăgit, da. Marea problemă a Capricornului este că bagă pe toată lumea în aceeași oală. Dacă Capricornul a suferit din cauza unui nemernic sau a unei nemernice, bagă toate femeile sau toți bărbații sau toți prietenii în aceeași oală și se închid în totalitate și nu mai vor să cunoască pe nimeni. Și aici e marea problemă a Capricornului, da? Așadar, potențialul e doar în interiorul tău, scoate-l la suprafață, conectează-te din nou cu empatia, cu deschiderea sufletească, cu deschiderea către alte persoane, cu amabilitatea, atenție, da? Că aici, amabilitate nu avem foarte mult aici. Avem poziție de lider în această imagine cu costumul și avem poziție de miserupist, cum am zis. Și cam asta e. Doiul de monede. Când viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra, îți spune acest mesaj. Se vede cât de mult îți complici viața în anumite circunstanțe prin această poziție sau comportament greșit, să spunem. Și asta ar trebui să te facă să-ți dai seama mie mi spun că nu ești corect în anumite momente. Nu corect că nu ești sincer, atenție, nu despre asta vorbim. Că nu ești realist cu picioarele pe pământ. Nu. Nu. Nu ești empatic. Nu, tu nu vezi anumite lucruri. Tu le iei ca atare și dacă vrei să te comporți într-un fel, o faci. Dacă vrei să te comporți în alt fel, o faci. Da, este doar o decizie, atenție, deci aici este propria decizie, este doar treaba ta. Eu aici mesajele vor să vină și să-ți arate anumite lucruri. E doar treaba ta dacă tu în continuare te vei comporta la fel. Dar ține cont că continui să-ți complici viața singur. Dacă tu vrei altceva de la viață, ține cont de mesajele astea și fă ceva. Dacă nu vrei nimic altceva de la viață, și îți place așa cum ești, te uiți în oglindă și îți place fără niciun fel de problemă comportamentul tău, e doar decizie personală, deci na. La capătul cărților avem 3 de cupe. Reunește-te cu clanul tău. Ai un clan? Te întreb. Capricornul reprezintă hai să ce nu reprezintă, este guvernat de Saturn și este guvernatorul casei a 10. Casa 10 este casa cea mai înaltă din horoscop, dintr-o mandală natală. Și casa 10 este casa vârfului, da? În care suntem singuri. În vârf se ajunge singur, da? Ai un clan sau nu? Pentru că Capricornul reprezintă cumva singurătatea. Care e clanul tău? Tu cu tine și atât? Despre asta crezi că e viață? Evaluează. Tu mai gândește. Mai gândește-te, fă călătoria interioară către tine. Cântărește. Stai de vorbă cu tine. Vezi-ți comportamentele. Și după aia poate ajungi la o concluzie. Da? Poate ajungi. Mai târziu nu contează. Mai devreme sau mai târziu nu contează. Important e să ajungi. Hai să vedem îngerii iubirii. Doiul de monede spune că în viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Când viața noastră este haotică din propriile noastre alegeri sau comportamente, din propriile noastre, hai să zicem așa, complicăciuni sau alegeri prin care ne complicăm viața din ce în ce mai mult, aici e
Ups, stai așa, stai să văd ce-am făcut de mi-am produs atât de mult haos. E doar mindfulness, da? Bun, hai să vedem. Iubirea, ce zic îngerii iubirii pentru voi? Finanțe și job. La voie cu implicarea finanțelor. Chimie și încredere. Căsnicie avem la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, aici vorbim despre persoane căsătorite, probabil. Dacă nu sunteți căsătoriți și aveți o relație de lungă durată, ar putea să existe varianta să aveți în sfârșit încredere într-un fel sau altul că persoana de lângă voi este persoana care, hai să zicem așa, e persoana cu care, de ce nu, să formați o căsnicie. Poate fi pentru unii dintre voi. Poate că sunteți amândoi pe aceeași lungime de undă din punct de vedere al finanțelor, poate, nu știu, amândoi sunteți muncitori, adică vă regăsiți, există o chimie între voi doi care vă unește. Are legătură și cu banii și cu construcția și așa mai departe, sunteți foarte serioși sau poate sunteți foarte diferiți, însă aveți o misiune comună, da? Poate fi și asta. Cert este că pentru unii dintre voi această relație de lungă durată se poate transforma într-o căsnicie în următoarea perioadă. Poate doar prin, ori aveți nunta acum în iunie, de exemplu, că suntem deja la finalul lui mai, ori acum vă hotărâți să cereți mâna partenerei, poate fi și asta, da? Pentru că e o chestiune de decizie. Vrem, nu vrem, în această perioadă Capricornul va trebui să hotărască ceva. În acest caz, în această variantă, să hotărască dacă se însoară, se mărită cu respectivul partener. Pentru alții dintre voi care sunteți într-o relație și sunteți deja căsătoriți, aici putem să vorbim despre, probabil, unii dintre voi treceți printr-o perioadă complicată din punct de vedere financiar, ori ați rămas fără job, ori nu mai merge bine la job, ori afacerea nu mai merge bine, habar n-am, ori partenerul a rămas fără job. Sunt anumite dezechilibre din punct de vedere financiar și e ca și cum vi se cere, ok, stați potoliți, încercați să fiți, hai să spunem așa, optimiști dacă vreți și să credeți că nu are cum să dureze foarte mult această situație, da? Ca și cum vi se cere să rămâneți acolo, lângă acel partener sau dacă tu ai rămas fără job, caută-ți partenerul care să te cocoloșească, să te conțină o perioadă în cazul în care tu ești cel care suferi din cauza faptului că nu ai un job acum și se resimte și relația din cauza acestei pierderi, da? Crede în partener, îmi vine să spun, crede în celălalt. Nu contează care dintre voi doi a rămas fără job, credeți în celălalt într-atât încât să vă duceți să căutați alinare, mie îmi vine să spun acolo. Nu mai fiți așa de rigizi și de complicați. Duceți-vă și căutați căldură la partenerul de viață și sprijin, da? Pentru cei singuri, dragii mei, ați întâlnit pe cineva la locul de muncă? Aveți voi vreo colaborare cumva sau, nu știu, poate, de ce nu, nu aș spune prieteni sau, mă rog, în grupul de prieteni,
un soi de colaborare undeva cumva, poate tu lucrezi la o firmă, o altă persoană lucrează la o altă firmă, în această perioadă vă puteți întâlni pentru a colabora firmele între ele două și vă trimite pe voi doi și vă întâlniți cumva și acolo, wow, era să-mi iasă în spaniolă, începe să fie așa, știi cum sunt fulgerele alea, cad fulgere, ne fulgerăm. Nu neapărat iubire, îndrăgosteală de aia instantanee, însă ceva puternic se va simți între voi doi. Un magnetism, ceva foarte puternic între voi doi. Dacă aveți deja pe cineva cu această imagine, da, că e de la locul de muncă și așa mai departe și vă simțiți foarte atrași sau între amândoi se vede că sunteți foarte, foarte atrași unul de celălalt, există o chimie foarte puternică, aici ca și cum, hai Capricornule, cu încredere, fă tu primul pas, de exemplu, de ce nu? Fă tu primul pas, crede în tine că poți să mergi către acea persoană sau crede în chimia dintre tine și această persoană că poate duce, de ce nu, la ceva foarte, foarte serios, nu neapărat la pirostrii pe cap, însă la o relație de lungă durată, poate fi, da? Încearcă să vezi, însă nu-ți complica lucrurile, pentru că aici avem acele mesaje despre care am vorbit anterior. Ai mare potențial să-ți găsești iubirea în această perioadă, ai foarte mare potențial tu cel care ai o relație, ca relația ta să se pună pe picioare sau să deschideți sufletul și du-te către partenerul de viață să cauți alinare în cazul în care vorbim despre pierderea unui job. Da? Deci aici, atenție, mesajele sunt fantastice pe această arie. Mai departe, Capricorn, ce mesaje mai avem pentru voi? Ui, ok, au sărit două, le luăm. Avem bătrâna, tristețe și femeie, o femeie bătrână și tristă aici, nu știu cine este. Avem logodnicul, soțul și căsnicia, avem imaginea aici. Și mai vreau o carte. The Shark. Da, avem ăștia, cum îi cheamă, că eu îi am în spaniolă în cap. Rechinii. Putere și supraviețuire. La capătul cărților, ca întotdeauna, este animalul ăsta care niciodată nu mi-aduc aminte cum îl cheamă. Nu-mi vine, nici nu mi l-am scris nicăieri, nu contează. Acceptare și excentricitate avem aici. Foarte interesante și contradictorii mesajele. În primul și primul rând aș spune că în legătură cu iubirea, atenție, unii dintre voi ori aveți o foarte mare diferență de vârstă între voi. Din ce pare că femeia e mai în vârstă decât bărbatul aici. Însă asta nu înseamnă că nu există chimie între voi, nu există atracție. Și ca și cum, poate asta este imaginea asta care o vedem aici. Este atât de diferiți încât, bineînțeles, e o mare diferență de vârstă inclusiv. Și nu acceptați ideea asta ca și cum ies eu în lume, pentru că Capricornul ține foarte mult cont, nu că îl ține cont, îl interesează imaginea pe care o au alții despre el. Da, cei care ați făcut o muncă personală și sunteți miserupiști în privința asta, jos pălăria, mie mi se rupe, pe mine mă interesează ce părere are lumea despre mine și despre viața mea, da? Dar cei care n-ați făcut o muncă personală, aveți încă, wow, imaginea trebuie să fie
trebuie să fie intactă. Capricornul nu suportă criticile din exterior sau neacceptarea. Și poate să fie pentru unii dintre voi imaginea, ok, dacă îmi place persoana asta, e mai mare decât mine acum, că femeia e mai mare sau bărbatul e mai mare, nu contează. Ideea este că există o mare diferență de vârstă între voi. Și e posibil să existe varianta ca unii dintre voi să nu acceptați cu ușurință această mare diferență dintre voi doi. Acum e ca și cum se spune că oricum aici cu ăștia, cu rechinii, dacă asta este imaginea pe care o văd eu aici, da, și unii dintre voi coincideți cu ea, că e diferența mare de vârstă între voi și voi e cumva, nu știu dacă rușine neapărat, dar teamă de judecățile din exterior, judecata din exterior, aici cu rechinii e ca și cum puteți să fiți perfecți și la aceeași vârstă și lumea, dacă vrea să bârfească sau să vorbească urât despre voi, o va face. Și de-aia e ca și cum putere și supraviețuire, ca și cum cu ce te poate influența pe tine atât de tare părerea celorlalți, atâta timp cât între tine și persoana asta există compatibilitate, există încredere, există dorința, de ce nu, de a avea o relație serioasă sau, da? Aici pentru cei singuri aș spune mai repede. Pentru că aici avem logodnicul, da? Și aici o femeie bătrână sau, mă rog, în vârstă, tristă, ca și cum el e falnic și frumos cumva, ea este cu riduri, da, avem riduri deja după 40 de ani și ea e tristă, bineînțeles. Ea poate își dorește să fie cu acest bărbat, însă el are cumva reticențe. Și aici e despre, ok, sunteți un cuplu excentric. Nu e vorba despre, ok, aici dacă tu stai sau ai ales persoana asta doar pentru că are finanțe sau că, nu știu, are putere financiară, atunci deja asta e o altă poveste. Eu nu vreau să intru în polemici de genul ăsta, fiecare dintre voi vă știți. Dar dacă ai intrat în relație cu persoana asta și ceea ce te atrage este banul, că femeia asta are nu știu câte milioane de euro în cont, moștenite așa, acceptă-ți această excentricitate, această imagine, această... Na. E doar un fel de... Am nevoie să supraviețuiesc, domne. E modul în care eu caut. Am auzit multe fraze de la mulți bărbați care nu neapărat capricorni, care zic, da, de ce să nu găsesc și eu una mami sugar, cum se caută daddy sugar? De ce nu? Poate fi, pentru unii dintre voi, eu nu pot să zic că nu. E despre supraviețuire. Însă, există o chimie între voi. Dacă nu vorbim despre chestia asta, cu toate că e foarte accentuat, alții dintre voi poate că sunteți voi aici, hai să zicem, sunteți în vârstă și aveți un copil care e pe cale să se căsătorească și vouă nu vă place nora, de exemplu. Sau, mă rog, nu vă place partenerul copilului vostru, indiferent că e femeie sau bărbat copilul. Și aici este vorba despre, nu-ți rămâne altceva, exact accepti. Acceptă pe cine iubește copilul tău, acceptă cu cine vrea să se căsătorească și ca și cum dă-i voie să-și înceapă viața și să facă cum consideră, nu, e ca și cum nu te mai băga. Mie asta vine să spun, îmi pare rău.
Vezi de treaba ta, nu mai sta tu trist acolo că vezi, Doamne, sau trist, aoleu, ce partener și-a găsit și copilul meu și vrea să se mărite, să se însoare cu ăsta și vezi, nu știu, ca și cum nu-ți rămâne altceva decât să accepti. Dacă îți iubești copilul, accepti cu cine. Acum, bine, sunt extreme în care, Doamne ferește, ce știu eu, să bagă în cârt cu pușcăriaș sau cu alte, astea deja sunt, nu despre asta vorbim aici, ca să nu mi-aruncați cu noroi în cap, da? Nu. Poate fi pentru unii dintre voi, poate că copilul există un pericol în ceea ce privește partenerul pe care și l-a ales. Nu zic că nu. Însă aici e vorba despre, în principiu aș spune, nu te complica. Încearcă să-ți protejezi copilul cât poți de mult, în cazul în care tu știi că există un pericol real, da? Nu știu ce să zic. Mai mult de atât nu pot să zic altceva. Pentru că aici e imaginea celui care nu ai cum să te înțelegi cu el. E îmbrăcat în costum de generică, deci el vrea să se însoare sau, mă rog, să se mărite. N-ai cum să scapi. Dar e ca și cum se spune încrederea în tine, încrederea în viață, în, nu știu, oferă-i un grad de încredere celuilalt, va face să fie bine, pentru că avem mesajul de supraviețuire. Deci ca și cum nu va muri copilul tău dacă se căsătorește cu această persoană care poate din punctul tău de vedere e periculoasă. Da, nu știu ce să zic. E mult prea... N-am atât de multe informații cât să mai spun și altceva. Avem mesajul, tu poți să fii propriul cavaler. Aici am o prințesă care stă într-un turn, n-am mai văzut acest mesaj la voi, pare că se tot repetă în continuu. Tu ești propriul cavaler, poți să fii propriul cavaler. E ca și cum ce aștepți să te salveze cine. Nimeni nu te poate salva, doar noi ne putem salva pe noi înșine. Încercând să vedem când dăm cu băta în baltă, când ne comportăm inadecvat, când nu ne mai complicăm viața singuri, când nu ne mai băgăm, când habar n-am, tot ce am zis până acum. Deții toate răspunsurile, tu cunoști toate răspunsurile la ceea ce am vorbit astăzi aici. Tu știi foarte bine despre ce vorbim, tu știi foarte bine ce ai de făcut, tu știi foarte bine care e realitatea. Și aici avem din nou rechinul. E o situație periculoasă pentru tine. Aici ca și cum ți se spune îndepărtează-te sau înnoată departe de această situație. Deci ceva nu-ți face bine și tu știi. Tu ai toate răspunsurile. Da? Doar tu poți să salvezi situația. Doar tu poți să te îndepărtezi de acel pericol. Că pericolul este comportamentul ăsta inadecvat pe care îl ai, care îți complică viața de fapt. Că pericolul este faptul că te bagi în viața copilului și nu vrei să-l lași să se căsătorească cu nu știu cine pentru că ție ți se pare că e periculos, poate nu e. Deci situația periculoasă e ca și cum o provoci tu. Atenție mare, aici asta simt să vă transmit. Și la capătul cărților avem justiția. Justiția se apropie. Deci este cumva momentul adevărului, este momentul unei realități care ți se va arăta. Avem oglinda. Este cumva momentul unei karme de plătit pentru unii dintre voi. Justiția poate fi plata unei karme. Justiția este cum îți așterni, așa dormi. Dacă tu îți așterni greșit, intri din ce în ce în mai multe probleme sau în situații riscante pentru tine. Tu știi, ai toate răspunsurile, eu nu pot să zic mai mult de atât.
Însă, justiția se apropie. E ca și cum trebuie să dezlegi odată pentru totdeauna misterele. Trebuie să faci curat odată pentru totdeauna în ceea ce te privește. Acea călătorie interioară despre care vorbeam la începutul etalării. E doar decizia ta. Foarte tare. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.